Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip legat de periodul de pe acest canal. Astăzi vă voi prezenta niște meciuri cu niște cote puțin mai mari, care merită încercate și mie personal îmi plac. Meciuri pe care le-am analizat și am extras niște cote bune și părerea mea care merită încercate. Cu o sumă mai modestă, dar merită încercate. E alegerea voastră dacă alegeți să jucați toate meciurile pe un bilet sau vă extrageți ce vă place de aici. Să începem. Primul meci este din România, avem Universitatea Craiova și CFR Cluj. Știm cu toții situația dintre cele două echipe și cât de tensionată e. Și am ales un GG la cotă 1.95. Părerea mea că un GG nu are cum să nu se dea în acest meci. Indiferent cine va deschide scorul, Craiova sau CFR Cluj, cealaltă echipă va forța foarte, foarte mult egalarea. Pentru că este un meci pe viață și pe moarte, după cum știm toți, și am prins o cotă foarte bună la GG, 1.95. Trecem mai departe, în Elveția, Servette Sion, pauză sau final 2, cotă 2.02. Sion trage să se scoată de la retrogradare și este ultima etapă din Elveția. Așa că părerea mea că Sion trebuie să se impună sau cel puțin să conducă la pauză. Servette nu mai are ce să piardă, nu mai are ce să câștige, este ca și salvat. Trecem în Suedia la Elfsborg Sirius, total goluri 3+, cotă 1.75. Am analizat puțin aceste două echipe și clasamentul și tot. Și cele două echipe au un procentaj de goluri per meci destul de bun. Sirius marchează destul de bine în deplasare. Elfsborg acasă, din nou, este o echipă care marchează acasă destul de mult. Și m-aș aștepta ca Sirius să marcheze cel puțin un gol, iar Elfsborg să facă restul de treabă. Un 2-1, un 3-1, cine știe, dar eu cred că 3+ se va marca în această partidă. Trecem la un alt meci din Suedia, Norrköping cu Malby. 1 și 2+, cotă 1.67, Norrköping trage la titlu și, după cum știm cu toții, dacă sunteți pariori adevărați, Norrköping în ultimii ani a fost o forță în Suedia și o mașină de fotbal. Așa că nu aș avea probleme ca Norrköping să câștige această confruntare și să marcheze ori Norrköping, ori în meci 2 goluri. Eu cred că acest pont este foarte, foarte bun, la fel ca și toate celelalte. Trecem la un meci din Norvegia, o cotă foarte mare și foarte bună, părerea mea. HamKam cu FUM, gazdele să marcheze 2 goluri, la o cotă de 2.08. Cred că meciul ăsta l-am analizat cel mai mult și am văzut că HamKam are, chiar dacă este pe ultima poziție, HamKam marchează foarte multe goluri, mai ales acasă. Și FUM nu este o echipă care să nu încaseze goluri. Adică încasează destul de multe goluri și FUM, dar și HamKam. Dar HamKam acasă, pe teren propriu, este o adevărată forță și această cotă la 2.08 este foarte, foarte bună. Și părerea mea că nu vor fi probleme în acest meci, chiar dacă este o cotă destul de mare. Îmi place foarte mult acest meci și acest pont ales. Și să sperăm că nu vor fi probleme. Trecem mai departe la un meci din tenis, Palermo WTA, Alexandrova cu Cristina Mladenovic, 2 soliști, cotă 1.95. Am mers pe Mladenovic deoarece Mladenovic joacă foarte, foarte bine pe zgură. Bine, nu am mai jucat de ceva perioadă pentru că a fost toată chestia asta cu pandemia și așa mai departe, dar Mladenovic față de Alexandrova este mult mai bună pe zgură. Alexandrova este o jucătoare de suprafață dură, de hard. Acolo joacă foarte, foarte bine. Pe zgură nu se descurcă destul de bine, iar Mladenovic știe asta și merg pe mâna Mladenovic la o cotă de 1.95. De asemenea, o cotă foarte bună. Trecem la fotbal din nou, un meci din Elveția, Zurich cu Thun. 2 soliști, cotă 1.70, la fel, Thun este în fața lui Sion cu un singur punct. Și cele două echipe se luptă acolo ca să se salveze de la retrogradare. Vom vedea la final care va reuși să se salveze.
Dar părerea mea că Tun se va impune și nu va risca să meargă pe mâna rezultatului dintre Servet și Sion, așa că va forța și va încerca să câștige la o cotă de 1,70. Acestea au fost ponturile. Dacă doriți să jucați toate aceste meciuri pe un singur bilet, am făcut și cota finală care este de 78,90, cotă destul de mare pentru 7 meciuri, cred. Da. Dacă nu, alegeți ce vă place mai mult de aici. Avem și cota 2, care am prezentat-o în videoclipul anterior, și o cotă variantă bilet din 5 meciuri, care îl găsiți tot în videoclipul anterior. Acesta este un videoclip cu ponturi cu cote mai mari și care merită riscate și încercate. După cum am spus la începutul videoclipului, cu o sumă mai modestă, dar merită încercate. Cam astea au fost ponturile. Noi ne revedem data viitoare. Sper că v-am ajutat. Nu uitați să lăsați un like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o și să apăsați clopoțelul pentru a primi notificare pentru videoclipul viitor. Noi ne revedem data viitoare. Până atunci, numai bine, pariați responsabil.